Romani 6, 7 și 8 are very important to the Christian life. sunt foarte importante pentru viața creștină. And yet we find that most Christians have a very basic understanding of these three chapters at best. Și cu toate acestea vedem că majoritatea creștinilor au cel mult o înțelegere superficială a acestor 3 capitole. Well, in our Bibles are a cluster of texts that tell us what is real. În Bibliile noastre sunt anumite pasaje de scriptură care ne spun ce anume este real. And a great deal of what is real is unseen. Și o mare parte din lucrurile care sunt cu adevărat reale sunt în același timp nevăzute. It exists in the realm beyond the physical that we can touch, taste, and so on. Există dincolo de dimensiunea aceasta pe care o putem vedea, atinge, mirosi și așa mai departe. And yet, Paul teaches these texts to us. Și cu toate acestea, Paul wrote these texts to us. Pavel scrie aceste pasaje și ne le adresează. And they are intended to teach us the basics of the Christian life. Și scopul lor este să ne expună bazele vieții creștine. I tell our church this all the time. Spun frecvent bisericii noastre, You cannot believe what you do not know. nu poți crede ceea ce nu cunoști. Makes sense, yes? Are sens, nu? You cannot live what you do not believe. Nu poți trăi ceea ce nu crezi. If you don't know what Romans 6 and 7 are teaching, Dacă nu știi ceea ce Roman 6 și 7 învață, then how will you believe it? atunci cum poți să le crezi? And if you don't believe it, how will you live it? Și dacă nu le crezi, atunci cum poți să le trăiești? And yet, Romans 6, 7, and 8 are at the very heart of the Christian life. Și cu toate acestea, Roman 6, 7 și 8 fac parte din esența credinței creștine. sau Romans trăirii 6 through creștine. 8 are how the gospel, with its saving and transforming power, transforms us. Aceste pasaje arată cum Evanghelia cu puterea ei transformatoare ne schimbă viața. Therefore, it tells us how to live in a fallen world Ne spun cum să trăim într-o lume căzută, while we are yet in the presence of sin, în care trăim în prezența păcatului, where the power of sin has been broken. dar unde puterea păcatului a fost frântă. Now, as we come to Romans 6, we're sort of in the 1/3 of the way through the book. Dacă începem din Roman 6, deja suntem la finalul primei treimi din carte. Începem a doua treime. And through Romans 1 to 5, Paul has been powerfully arguing that salvation is by grace alone, through faith alone. Și în primele 5 capitole, Pavel, cu putere de argumentare, ne arată că mântuirea este prin credință, prin har, doar prin credință, doar prin har. He has highlighted the utter sinfulness of mankind. Și expune păcătoșenia omului. He has highlighted the condemnation resulting from both the sin of Adam and personal acts of sin. Și ne arată condamnarea care vine în urma păcatului, atât păcatului strămoșesc care vine de la Adam, cât și prin păcatele active pe care fiecare dintre noi le facem. Paul has insisted on faith, not works. Pavel insistă pe fapte, pe credință, nu fapte. He has elevated grace to the point, Înalță harul până în punctul în care lost my place. Where sin increased, grace abounded. până în punctul în care atunci când păcatul crește, harul abundă și mai mult. Now, the questions in Romans 6 test whether or not you teach Romans 5 correctly. I'll explain that. Okay. Deci The Romans questions 6. in Romans 6 Întrebările din Roman 6 test whether or not you've taught Romans 5 correctly. testează
felul în care tu ai explicat sau ai înțeles primele 5 capitole din Your Romani, teaching of Romans 1-5 felul în care tu înveți Romani de la 1 la 5, does not cause these two questions, dacă nu cauzează aceste două întrebări din Roman 6, probably not teaching as Paul meant. wrote. Yeah. Mhm. Probabil dacă nu cauzează aceste două întrebări, n-ai înțeles ce a vrut să zică el în primele 5 capitole. So Paul faced these two responses from Christians. Deci Pavel așteaptă aceste două răspunsuri din partea Ah. creștinilor. Well, since grace abound where sin increases, let's just sin all the more. Ce se așteaptă Pavel? Ca tu, ca și creștin, să gândești că, deci dacă acolo unde păcatul crește, harul crește și mai mult, păi hai să păcătuim atunci. If we sin more, we get more grace. Dacă păcătuim mai mult, atunci mai mult har. And secondly, since we are under grace and not under law, we can do anything we want. Sau, a doua, dacă nu suntem sub lege, ci suntem sub har, atunci putem face orice vrem. Well, these two statements, Aceste două afirmații, framed as questions, care sunt puse ca și întrebări, are what structure Romans 6. în jurul lor este structurat capitolul 6. Verse 1 frames the first question. Versetul 1 ne arată prima întrebare. What shall we say then? Are we to continue in sin that grace may abound? Ce vom zice dar? Să păcătuim mereu ca să se înmulțească harul? And verse 15 frames the second question. Și versetul 15 What pune a then? doua întrebare. Are we to sin because we are not under law but under grace? Așadar, ce să facem? Să păcătuim pentru că nu mai suntem sub lege, ci sub har? How do we say those questions ourselves today? Noi cum punem exact aceleași întrebări cu cuvintele noastre astăzi? More frequently, people will say it this way. Mult mai frecvent, oamenii vor întreba în felul acesta. Sin doesn't matter because, I'm under grace. Păcatul nu contează atât de mult, pentru că știi, eu de fapt sunt sub har. After all, God has already forgiven me. Până la urmă, Dumnezeu deja m-a iertat, nu? Ultimately, it doesn't matter. În mod absolut, nu contează dacă păcătuiesc sau nu. We then are thinking of grace only as the kindness of God, Când spunem asta, noi vedem atunci harul doar ca bunătatea lui Dumnezeu and we are not thinking of grace as a realm or a sphere in which our salvation places us. și nu vedem harul ca o sferă sau un loc unde salvarea lui Dumnezeu ne poziționează, ne pune. Now, the other way more often we state is, I can't seem to stop sinning. Al doilea fel în care spunem același lucru este, uite, știi, cumva nu mă pot opri din a păcătui. You don't have to raise your hand, but we've all been there, right? Nu trebuie să ridicați mâinile, dar știu că toți am zis chestia asta. There I go again. Uite, iar am făcut-o. What are being thought or said is sin is too strong. Ce gândești sau ce spui de fapt este Sin- păcatul e prea puternic. Sin is too powerful for me. Păcatul e mai puternic decât mine. Therefore, we are not thinking of grace as an enabling power received by faith. Când spunem asta, nu vedem harul ca o putere care ne împuternicește pe noi să trăim. So, I do a lot of counseling in our church. Eu fac mult consiliere la In noi fact, în we are biserică. kind of known in our part of the world for biblical counseling. Noi suntem cunoscuți în zona respectivă a țării pentru consiliere biblică. And over 40 years now of Și- counseling, După 40 de ani în care biserica noastră a făcut consiliere biblică, I've heard these two excuses for sin over and over again. am auzit aceste două scuze pentru păcat din nou și din nou și din nou. What's the big deal? I mean, sin doesn't really matter as a Christian anymore. Prima e, care e marea sfârâială? Și așa păcatul nu mai contează atât de mult pentru noi ca și creștini fiind Or, iertați. I just couldn't help myself. Și a doua, n-am putut să mă opresc. As though I'm the helpless victim Sunt of victima sin. neajutorată a păcatului. Sin is something that happens to me. It's not something I do. Păcatul e ceva ce mi se întâmplă mie, nu este ceva ce eu personal fac. Paul's responses to these questions, these statements, is emphatic.
Răspunsul pe care Pavel îl dă acestor afirmații sau acestor întrebări este foarte puternic. Christians ought not to sin, Creștinii nu trebuie să păcătuiască and Christians do not have to sin. și creștinii nu trebuie să Stop. păcătuiască, nu sunt obligați să păcătuiască. Before you get out your heresy, put me on your heresy list. Da, watch list. Înainte să mă puneți pe lista cu eretici, I'm not saying that Christians can be sinless or perfect, eu nu spun că creștinii pot fi lipsiți de păcat sau but perfecți. because of what God has done for us in the gospel, Dar din cauza ceea ce Hristos a făcut pentru noi în Evanghelie, we are no longer where sin rules. noi nu mai suntem acolo unde păcatul domină, We are now where grace enables. ci suntem acolo unde harul te împuternicește. And so Paul's answer is, you ought not sin because you are united to Christ, verses 1 to 14. Deci răspunsul lui Pavel este tu nu ar trebui să păcătuiești pentru că ești unit cu Hristos, versetele de la 1 la 14. And you do not have to sin if you yield to Christ, verses 15 to 23. Și versetele în continuare, tu nu trebuie, nu ești obligat să păcătuiești dacă te supui lui Hristos, dacă te dai pe tine lui. I've come to see that Romans 6 to 8 is absolutely essential for justified people. Am ajuns să cred că Romani de la 6 la 8 sunt esențiale pentru creștini care sunt If you are justificați. going to please and glorify God in every aspect of life, you need to believe these texts. Dacă e să-L glorifici pe Dumnezeu, să trăiești o viață vrednică de El, trebuie să înțelegi și să crezi aceste adevăruri. So, what is it that Paul teaches us? Ce ne învață Pavel? Considering Romans chapter 6, În Roman, capitolul 6, first we have been freed from sin's old dominion, verses 1 to 14. am fost eliberați de dominația veche a păcatului. This comes through the power of our union with Christ, verses 1 to 11. Asta vine prin puterea unirii noastre cu Hristos. This section is full of just statements of truth. Aceste pasaje din Scriptură sunt pline cu afirmații ale adevărului. It describes spiritual realities Descrie adevăruri sau realități spirituale which we really can't see, pe care nu le putem vedea, nu le putem atinge, but they are truths to be known and believed. dar sunt adevăruri pe care trebuie să le știi, să le cunoști și să le crezi. So how does it begin? Deci cum începe? Verses 1 to 3. De la versetul 1 la versetul 3. Ce vom zice, dar? Să păcătuim mereu ca să se înmulțească harul? Nici de cum. Noi, care am murit față de păcat, cum să mai trăim în păcat? Sau nu știți că toți câți am fost botezați în Iisus Hristos, am fost botezați în moartea Lui? Now, notice Paul's answer is different than what we tend to give. Vedeți, răspunsul pe care Pavel îl dă diferă mult de ceea ce noi în mod normal spunem. Don't we normally say, no, you shouldn't sin because, well, it's sin? Nu e așa că noi de obicei zicem, nu ar trebui să păcătuiești pentru că e păcat. But that isn't what he says. Dar el nu asta zice. His answer is basically, you shouldn't sin because that's not who you are. Ce zice el în esență este, tu nu ar trebui să păcătuiești pentru că nu Now. asta ești tu. Adresează identitatea And noastră. yes, that means I'm away from my manuscript, okay? Și asta înseamnă că gata, ne-am îndepărtat de manuscript. In my church, they've threatened to draw 2 circles on my platform, La mine la biserică m-au amenințat că o să-mi facă 2 cercuri put a cross in between și them. să pun o cruce între ele. Because I do this all the time. Pentru că tot timpul fac chestia 'Cause asta. this is what the gospel actually means. Asta înseamnă cu adevărat Evanghelia. There is the old realm of sin. Este vechiul tărâm, vechiul domeniu al păcatului. You were in it and it was in you. Tu erai în el, dar și el era în tine. Here you are under the power of sin and enslaved to it. Erai sub puterea păcatului și sclav al păcatului. This is a
In Paul's thinking, this is a realm. This is an area, if you will. În gândirea Spiritual lui area. Pavel, asta este o sferă, o zonă, o arie, un domeniu. When you were saved, Atunci când ai fost salvat, the cross was applied to your life crucea ți-a fost aplicată vieții tale, so that you died. That is, you are separated from that old realm. în așa fel încât ai murit, ai fost separat de acel tărâm, de acea realitate. And through the resurrection, you have been placed in the new realm. Și prin înviere, tu ai fost acum așezat în noul tărâm, în So noul Paul says you domeniu. are no longer in sin, but you are in grace. De-aia Pavel zice, nu mai ești în păcat, ci ești în har. You are no longer part of the old creation, you are now a new creature. Nu mai ești parte din vechea You creație, hear ci it? ești o nouă creație. All through Înțelegeți? the Pauline's writing, he thinks this. În toate scrierele lui Pavel, vedem că asta gândește. And so here we are not under law, but we are under grace. Aici nu mai suntem sub lege, ci suntem sub har. Here we are enslaved to sin. Aici suntem sclavii păcatului. Here, as we yield to righteousness, we become the slave of righteousness, which is a good thing. Aici, pentru că ne dăm dreptății, devenim sclavei dreptății, ceea ce este un lucru bun. Here you are the old person. Aici ești vechea persoană, Here you are the new person. aici este noua persoană. And so Paul's answer is, don't go back to that. Și răspunsul lui Pavel este nu te întoarce la aia. When you sin, you go back and act as though this is still you, when it isn't. Atunci când tu păcătuiești, te întorci acolo și te porți ca și când ăla ești tu Paul- și nu mai ești ăla. Paul's answer is, you have been placed into Christ, therefore live as the new person you are becoming. Tu ai fost plasat în Hristos, de aceea trăiește ca această ființă nouă, persoană nouă în care El te transformă. That happens when the Spirit applies the work of the cross to you. Asta se întâmplă atunci când Duhul Sfânt aplică lucrarea crucii Over ție. here you were dead. Over here you are alive. Acolo erai mort, aici ești viu. Is that clear? Ați înțeles? A fost clar? Okay. Now, when you have this picture in your mind, what we're going to say in Romans 6, 7, and 8, and Colossians 2 and 3 is going to be much easier to grasp. Dacă aveți imaginea asta în minte, tot ce urmează să zicem din Roman 6, 7 și 8, din Coloseni 2 și 3, va fi mult mai ușor de înțeles. Țineți tot timpul în minte imaginea asta cu vechiul și nou. So, what's the problem? Deci care e Why problema? do we sin? De ce păcătuim? Well, because while we are in this realm, Pentru că în timp ce suntem în domeniul ăsta, we're still here. suntem tot aici pe pământ. None of you live in heaven. Niciun dintre Well, voi nu trăiește you în don't have rai. your physical life in heaven. Colossians tells us you have your spiritual life in heaven, but that's another Viața story. fizică nu aveți în rai. Okay. În Coloseni, Pavel ne zice că viața spirituală este acolo. Anybody Asta e o have their altă glorified discuție. body yet? Are cineva un trup glorificat până acum? Nobody's died and received their glorified body, N-a right? murit niciunul dintre voi și a primit un trup glorificat. So we're still living in a physical body. Trăim încă într-un trup fizic It's a part of the old world. care e parte din lumea veche. And there's the problem. Și asta e problema. We are new people Suntem oameni noi, under grace, sub har, becoming more and more enslaved to care righteousness. devenim tot mai mult sclavei And- dreptății și I'm still in this body, in this world. totuși în același trup și în aceeași lume căzută. And there's the tension, there's the battle. Aici e tensiunea, aici e lupta. And so my old habits of sin, Așa că vechile mele obiceiuri de păcat, my păcătoase, old ways of thinking, vechiul mod de gândire, that old person that I used to be still sort of lives in me. acel om vechi care eu obișnuiam să fiu, e încă viu și prezent aici în mine. And it used to be that old person totally had a grip on me. Și în trecut, acea persoană veche pur și simplu mă domina, mă ținea. But now Dar the acum- cross has cut that grip Acum crucea a rupt acea prindere, acea
captivitate, ca să zic așa, And this old person și această persoană can veche only grip me when poate I să do mă what? prindă decât atunci când mă duc la el, când mă cheamă. He's not coming over here. Come here. No? He knows what's going to happen. Ce vin aici și nu mă duc, că știu ce o să se întâmple. But this is what happens. De fapt, asta se întâmplă. And as we work through Romans 6, we're going to find Paul working this out in our Christian life. Și în timp ce ne uităm atent la Roman 6, o să-l vedem pe Pavel cum dezvoltă lucrul ăsta din Roman 6. Don't you know then that when you were placed into Christ, Nu știți voi că atunci când ați fost puși în you were Hristos, placed into his death, ați fost puși în moartea lui sau v-ați făcut părtași morții lui, and you have been placed into his resurrection. și aveți parte de învierea lui. Brothers and sisters, this is not imaginary. Frați și surori, lucrul ăsta nu este ceva imaginar. It's unseen, but it is just as real as this shirt, as these pants, as this phone. It's just as real. Chiar dacă nu poți să-l vezi, este la fel de real ca și tricou, pantalonii și iubitul telefon. And it is these truths Aceste adevăruri that God intended pe care Dumnezeu intenționează transform your life. să-ți transforme ție viața. Too many Christians are living as though they are still a part of the old, Prea mulți creștini trăiesc ca și când ei încă sunt parte din vechiul, enslaved to the old, sclavi ai vechiului, trying to deal with the old through law and lists, care încearcă să își învingă omul vechi prin lege și prin liste, rather than living over here, în loc să trăiască aici, living in the realm in which we have been set free, trăind în zona unde noi am fost eliberați, the realm where we have the power of the Spirit, unde avem puterea Duhului, in the realm where if we yield to Christ, în domeniul în care dacă noi ne dăm pe noi înșine lui Hristos, His righteousness more and more and more controls us. dreptatea lui mai mult și tot mai mult Yeah. ne controlează, ne conduce. Ephesians Efeseni says we are to put off the old and we are to put on the new. să ne dezbrăcăm de omul cel vechi și să ne îmbrăcăm cu omul cel nou. We do so how? Facem asta How does that cum? happen? Cum se întâmplă lucrul ăsta? By the renewing of our mind. Prin înnoirea minții noastre. Okay, what does that mean? Ce înseamnă lucrul Take my ăsta? brain out, give me a new one. Îmi scot creierul și îmi dai un creier No, nou? he doesn't say that. It's the Nu spune renewing asta. of the mind, the way one thinks. Nu a creierului, ci este o înnoire a felului în care tu gândești. We are not to think by sight, we are to think by faith. Good luck translating that. It's easy. Oh, good. Ce noi nu trebuie să gândim bazat pe ceea ce vedem, ci pe ceea ce credem. Nu prin vedere, ci prin credință. So the way that I put off the old and put on the new is by faith, thinking a new way. Felul în care mă dezbrac de omul vechi și mă îmbrac de omul nou este prin credință, prin a avea un nou mod de gândire. So what does that mean Ce înseamnă asta? in the real life of living with other believers În and living viața with noastră de zi cu unbelievers? zi, când trăim împreună ca și credincioși, împrăștiați între alți necredincioși. It means then that, well, I put off hate and I put on love. Înseamnă că dau la o parte ura și pun iubirea în locul ei. Why? De ce? Because we are members together of Christ's body. Pentru că noi suntem membri sau mădulare ale trupului lui Hristos. We recognize there's something wrong with us if we take a whip and beat ourselves. Recunoaștem că e ceva greșit cu noi dacă ne luăm un bici și începem să ne batem singuri. Yet it seems to be perfectly acceptable if I take my hatred whip and I beat my brother or my sister. Și totuși ni se pare perfect legitim să luăm How is that? biciul mâniei și să îmbat fratele sau sora, deși suntem parte din același trup. And so I put off evil speech Și dau vorbirea de rău and I deoparte put on edifying speech. și iau o vorbire ziditoare. Why? De ce? This grieves the spirit. Pentru că asta întristează Duhul. This builds up the body. Asta You zidește see? trupul. Put off, put on by thinking different. Vedeți?
dau ceva la o parte, pun altceva în schimb din cauza gândirii noi pe care And o am. so the spiritual realm and realities Deci cele două tărâmuri spirituale sau cele două realități come out in real life by faith. se manifestă în afară, în viața zilnică, prin credință. Wish I'd have said manifested. Very good. Și mi-aș fi dorit să zic eu manifestat. See, I avoid those big words because no. Și că încearcă să mă ajute So- cu traducerea și evită cuvintele grele, dar eu tot pe alea le traduc. So where are you living? Deci, unde trăiești? You living over here? Trăiești aici, Is sub this what lege? your life primarily looks like? Așa arată viața ta în principiu? And so Romans 6, the first 14 verses are explaining what happened to you. În Roman, primele 14 versete pur și simplu îți explică ce ai pățit, ce ți s-a Now întâmplat. help me. In your Romanian translation, does the word for, I have it in English as baptize. Yes, he's baptized. It's baptize. Okay. Yes. So don't think what you do in water. I sort of turn around to our baptistry. M-a întrebat în primul rând dacă și la noi cuvântul care apare acolo este botezat. Am The zis word da. simply means to place into. Cuvântul respectiv, nu vă gândiți la I just want to explain what you said with the Da. baptizing. Deci nu vă gândiți la botezul propriu zis, că facem botez aici. Cuvântul în sine înseamnă plasat în interior. That's all the word means. Asta înseamnă cuvântul. Sometimes it means Câteodată- to place into water in a public act in the church. Câteodată înseamnă pus în apă într-un act public în biserică, botezul. That act of placing in water is an image of a greater spiritual reality. Faptul respectiv de a fi pus în apă în cadrul bisericii este doar o imagine a unei realități mult mai mari spirituale. So every time you see someone placed into water, you are to remember something. De fiecare dată când vezi pe cineva băgat în apă, tu trebuie să-ți aduci aminte ceva. I have been placed into Jesus. Am fost plasat în I've been Isus. placed into his body. Am fost incorporat în And trupul lui. therefore I have been placed into his death and resurrection. De aceea am avut parte de moartea și de învierea lui. There's the gospel. Asta este Evanghelia. There's the gospel for a transformed life. Asta este Evanghelia pentru o viață transformată. Being placed into Jesus' death and resurrection is an understanding of the gospel. Fiind plasat sau pus în moartea și învierea lui Isus Hristos este una din înțelegerile Evangheliei. So don't sin because of lists and law. Așa că nu păcătui din cauza a legilor și a listelor, Don't sin because that's not who you are. în opoziție cu nu păcătui pentru că nu asta e cine ești tu. That's Romans 6, 1-14. Asta este Roman, capitolul 6, de la 1 la This is what 14. is true of you. Asta e ce e adevărat cu privire la tine. Okay? Ok? Not here, Nu acolo. but here. I'm glad I'm staying in this side normally, not there, not here. We have a joke too. All our guitars are on this side of the platform. Și că și noi, eu am zis că mă bucur că ca și traducător m-am pus pe partea asta, nu pe partea aia. Și eu zis că și la ei la biserică o glumă, că toate chitările So sunt some of pe our partea aia. traditionalists are really happy that the guitar side of the platform is the old realm. Da, și cei care sunt mai conservatori din biserică se bucură că partea cu chitările e cea vechiul, cu course. probleme. The drums are right where the cross is, right? Da, dar tobele sunt fix unde e crucea. Așa. It's a great world. Da. Ok. Okay. What are we doing? We go from 15 to the end of the chapter. Trebuie ce facem acum, am să mergem și mai departe în capitol, la versetul 5 Alright. acolo. So these are great truths. Acestea sunt adevăruri mari, minunate. So what do I do Monday when Ce fac luni someone lies about me? când cineva minte cu privire la mine? And I want to respond in the old person kind of ways. Și vreau să răspund în modul vechi, a omului vechi, cum eram înainte. How do I really live over here? Cum pot să trăiesc cu adevărat în partea asta la alta? Is this realm just sort of
fake spirituality? Este partea asta un mod de a mă preface că sunt mai spiritual decât sunt? You know, Spiritualitate falsă, cum ar veni? am I pretending something that really isn't true? Pretind eu că sunt ceva ce de fapt nu sunt? Or am I creating something by believing it? Sau creez eu Oh, ceva no, pur și simplu no. pentru că îl cred? This is what is. Asta este ceea ce este adevărat, ceea ce Okay. este. So now the rest of the chapter tells us how to take this reality and live it out. Și restul capitolului ne spune cum să luăm această realitate și pur și simplu să o punem în practică, să o Well, trăim. let's read those. Let's read what is it, 15 to 23 to the rest of the chapter. I'm so far off my manuscript, I'll never ever get back on it. Ok. O să citim de la 15 la 23 și nu ne mai întoarcem la manuscris. Let's read those verses and then we'll just talk through them. Le citim, după care o să le discutăm împreună. Așadar, ce să facem? Să păcătuim pentru că nu mai suntem sub lege, ci sub har? Nici de cum. Nu știți că dacă vă dați sclavii cuiva ca să-l ascultați, sunteți sclavii aceluia de care ascultați? Fie că sunteți ai păcatului care duce la moarte, fie ai ascultării care duce la dreptate. Back up to verse 12. Okay. We skipped verse 12, didn't we? Yes. Yes, back up to verse 12 and go from there. Sorry. Încep din nou de la versetul I'm sorry. 12, pentru că nu am atins înainte versetul 12 și vrea să le explice And și I'll pe take a rest in the old person I used to be. Ok. De aceea nu lăsați ca păcatul să mai domnească în trupul vostru muritor ca să ascultați de poftele lui. Să nu mai oferiți mădularele voastre păcatului ca niște unelte ale nedreptății, ci dați-vă pe voi înșivă lui Dumnezeu ca vii din morți și dați lui Dumnezeu mădularele voastre ca pe niște unelte ale dreptății, căci păcatul nu va mai stăpâni asupra voastră, pentru că voi nu mai sunteți sub lege, ci sub har. So I'm going through 15 to 23 now? Or you want to explain 12 to... Yeah, let's do 12 to 14. Let's Okay. talk about that first. Prima oară explică un pic 12 până la 14 și după aceea continuăm de la 15 la 23. Now, in verses 10 and 11, we've already talked about this briefly, but we are to count these things to be true. In essence, we're to believe them. În versetele 10 și 11 am atins asta un pic pe scurt, ni se spune Da. că trebuie să considerăm lucrurile acestea ca fiind adevărate. You can't go to verses 12 to 14. You can't go any further in Romans until you believe verses 1 to 11. Nu poți să mergi mai departe la versetul 12 încolo, de fapt nu poți să mergi în toată cartea Roman dacă prima oară nu crezi ce ți s-a zis până aici. And so you have to count them to be true to you. Trebuie să le consideri adevărate nu doar teoretic în afară abstract, ci cu privire la tine. When I first came to understand these things, I used to read this text and put my name in. Când am înțeles prima oară lucrurile astea, citeam textul și pur și simplu îmi puneam numele acolo ca să mi găsic mie. Russ was placed into Christ. Ros a fost pus în I Hristos, was placed into his death. a fost pus în moartea lui, I was removed from the old realm and placed in the new a realm. fost luat din vechiul domeniu, pus în noul tărâm. Therefore, De my aceea, old person doesn't control me anymore. omul vechi nu mă mai controlează. My new person is to control me. You see, Noua creație trebuie să mă controleze. I am saying this not about truth out there, but truth in here. Nu vorbesc despre adevăr din afară, din exterior, ci despre adevăr din inima mea. In other words, I'm moving from what I know to what I believe. Fac mișcarea, cu alte cuvinte, de la ceea ce cunosc sau știu la ceea ce cred. Now we come to the first full commands in the book of Romans. Full command? Well, there's a couple of, how to say this? There are a couple of statements that come earlier in Romans that in the Greek have the force of a command, but they're not Force. imperative. Yes. Force. Here we have true imperatives, true Okay. commands, okay? Deci ajungem într-o parte unde vedem porunci imperative cu forță din partea lui Pavel. So, the first thing we have to do is we have to stop yielding ourselves to this old realm. Deci primul lucru care trebuie să-l facem este să nu ne mai dăm pe noi sclavi a acestui What does he tărâm. say? Ce spune el aici?
Don't allow this old realm to master you. Nu da voie acestui domeniu Why? să te controleze. It's De not your ce? master. Right? It's not your master. Pentru că pur și simplu nu mai este stăpânul tău. We don't have masters and slaves anymore, so it's a little Încerca harder să to găsească un explain. exemplu cu stăpân și sclav, dar nu prea mai avem ce exemplu să dea. But if I work for BMW, Dacă eu aș lucra la BMW, la BMW, that would be my dream, by the way. ar fi visul meu. Okay. You'd be a good slave. Ar fi un sclav bun acolo. BMW can tell me what to do. Cei de la BMW pot să-mi zică ce Have a boss. se așteaptă să facă să fac. Ei sunt șeful meu. The boss at Ford can't tell me what to do. Dar șeful de la Ford nu poate să-mi zică ce Right. să fac. And certainly not the boss at Renault. Și cu siguranță nu poate să-mi zică cel de la Renault. All right? So, why would I go to Ford or Renault for my work instructions? Și de ce să mă duc eu la Ford sau la altă companie de auto să le cer instrucțiuni de Yet, muncă? Christians do something similar all the time. Deși creștinii fac ceva foarte similar This tot realm timpul. is not my master. Domeniul acesta nu este stăpânul meu. Yet here I am wondering how to do things the old way. Deși eu vin aici și întreb cum ar trebui să fac lucrurile. How can I take the old realm and sort of baptize it so it's okay? N-am cum să iau modul ăsta vechi de trai și să-l botez, cumva să-l curăț ca să devină ok. You, you cannot transform the old realm. The only thing you can do is put it to death. Nu poți să transformi omul vechi. Singurul lucru care poți să-l faci cu el este să-l omori. So he says, then we do something very, very practical. Așa că, spune el, facem ceva foarte, foarte practic. Stop presenting your eyes, Nu-ți mai Your da hands, ochii, mâinile, your feet, picioarele, the members of your body to the mădularele old trupului realm. tău, vechii creații, vechiului tărâm în care ai Because fost. if I keep presenting, let's take my hands, to the old realm to do what's wrong, Pentru că dacă îmi tot dau mâinile Say, vechiului eu să facă stealing. rău, de exemplu, furt, then what am I going to do? ce o să fac? Going to steal. O să fur. But if I present my hands more and more to the Christ in the new realm, Dar dacă îmi dau mâinile tot mai și tot mai mult lui Hristos și who noi now creație, controls me? cine mă controlează acum? Tell me. Hristos. Christ. Christ does. Hristos. And what end up am I enslaved to in the text? Și conform textului, cui devin acum rob? Sau Righteousness. sclav? Al dreptății. More and more and more and more righteousness controls me. Și tot mai mult dreptatea începe să mă controleze. Now, as you learn these things, as you put them into practice, you begin to understand why so many Christians struggle with the Christian life. În timp ce pui în practică aceste adevăruri, începi să înțelegi de ce atât de mulți creștini au parte de probleme sau de provocări în viața lor creștină. Paul mentions it here in Romans 6 that we are no longer under the old realm. Și Pavel ne spune aici în Roman 6 că noi nu mai suntem Means sub we're no longer vechiul we're no longer under what? under law. Under law. Și ce spune asta? Că nu mai suntem în continuare sub lege. And what that means is going to be Înseamnă unpacked for us asta? in Romans 7. În Roman 7 o să ni se explice ce înseamnă că nu mai suntem sub lege. So here's what Christians shouldn't do. Și uitați de fapt ce nu ar trebui să facă un Stop creștin. making a place for this realm in your life. Nu mai fă loc în vieții tale vechii dominații, vechii You're tărâmi going sau to be creații. tempted because you're here in this world. Vei fi ispitit pentru că ești în lumea asta. You're going to be tempted because those temptations will be presented to your desires, James says. La fel cum ne spune Iacov, aceste ispite vor fi arătate dorințelor tale, vei fi ispitit. And over time, the power and the chains of sin are being broken in real life. Și în timp, sclavia sau lanțurile păcatului vor fi rupte în progresiv And I am more and more being enslaved or enchained to righteousness. și voi deveni tot mai mult robul sau voi asculta tot mai mult de dreptate, de neprihănire. Does this sound foreign to you?
Sună străin sau ca ceva ciudat pentru I know voi? it's coming from a foreigner. Știu că e într-o limbă străină, But it has been my sad experience over 40 years of ministru. ministry, well, of knowing this. The Lord brought this to me 40 years ago. Dar totuși este experiența mea tristă după 40 de ani de când știu lucrurile acestea. As I describe this to Christians, În timp ce descriu aceste adevăruri creștinilor, they're often looking at me going, yeah, but it doesn't work. da, înțeleg, dar nu funcționează. Please, just tell me what to do. Te rog, zi-mi pur și simplu ce trebuie să fac. You know what happens if I just tell you what to do? Știi ce se va întâmpla dacă îți voi spune, uite ce ai You de won't făcut? grow. Nu o să crești, You won't mature. nu o să te maturizezi, You won't put things into practice. nu o să pui lucrurile în practică. And eventually, like I said, God wants to knock you out of that way of living. Dumnezeu de fapt vrea să te scoată din stilul ăsta de viață. And I'll sit across sometimes people and say, I'm not going to tell you what to do. De-aia câteodată când mă vorbesc cu unii oameni, le I mean, I spun, know what you should do, nu o să-ți spun ce ai de făcut, deși știu și aș putea să-ți spun, but you don't understand these fundamental principles. dar pentru că nu înțelegi fundamentele astea de bază, You dismiss them as unimportant, le dai la o parte ca și când ele nu sunt importante and you want me just to give you a list. și vrei ca eu să-ți dau o listă. Where do lists exist? Where do lists În care live? dintre cele două domenii am văzut că locuiesc listele? They live over here, Aici. right? Over here, În the partea only asta altă, lists we have are clusters of fruit. în partea asta altă vedem Right? roadele sau cumul de roade. So we have the works of the flesh as a list of things in Avem Galatians 5. faptele firii din Galateni 5, care sunt o listă de acțiuni. What do we have over here? Dar ce avem în partea asta? The Spirit producing the virtues as a cluster of fruits. Duhul care lucrează mai multe virtuți, dar care sunt numite roada singular Now, a Duhului. If this is familiar and easy to you, praise God. Dacă asta e ceva familiar și ușor pentru voi, slavă Domnului. But I generally find that it's not. Dar în general descoper că nu așa stau lucrurile. Now, what are the underlying principles behind these commands? Care sunt principiile de bază care se află de desubtul acestor porunci? All right, so we don't allow sin to reign, verse 12. Versetul 12 spune, nu lăsăm păcatul să ne domine. We stop making ourselves available to sin, verses 13 and 14. Versetul 13 și 14, nu ne mai facem disponibili pentru păcat. And we do this because we are under grace, not under law, verse 14. Și în versetul 14 facem asta pentru că nu mai suntem sub lege, ci suntem sub har. But verse 15 to 23 tells us that we have been freed from sin's enslaving power. Și versetele de la 15 la 23 ne explică cum am fost eliberați de puterea transformatoare a harului. Let's do 15 to 23. Those Haideți să 8 verses citim for us. acum de la 15 la 23. Așadar, ce să facem? Să păcătuim pentru că nu mai suntem sub lege, ci sub har? Nici de cum. Nu știți că dacă vă dați sclavii cuiva ca să-l ascultați, sunteți sclavii aceluia de care ascultați, fie că sunteți ai păcatului care duce la moarte, fie ai ascultării care duce la dreptate. Dar mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu, pentru că voi, care erați sclavi ai păcatului, dar ați ascultat din inimă de dreptarul învățăturii căruia v-ați încredințat. Și fiind eliberați de sub păcat, ați devenit sclavi ai dreptății. Vorbesc în felul oamenilor, din pricina slăbiciunii cărnii voastre, căci după cum ați făcut mădularele voastre sclave ale necurăției și fără de legii, ca să faceți fără de legea, tot așa acum faceți mădularele voastre sclave ale dreptății spre sfințirea voastră. Căci atunci când erați sclavi ai păcatului, erați liberi față de dreptate. Ce roade aduceați atunci din lucruri de care acum vă este rușine? Căci sfârșitul acestor lucruri este moartea. Dar acum, fiind eliberați de păcat și devenind sclavi ai lui Dumnezeu, aveți ca rod sfințirea, iar ca sfârșit viața veșnică, fiindcă plata păcatului este moartea,
dar darul lui Dumnezeu este viața veșnică în Hristos Iisus, Domnul nostru. So, are we free to sin Deci suntem noi liberi să păcătuim? because we're not under law but under grace? Pentru că nu mai suntem sub lege, ci suntem sub har? No, absolutely not, Paul says. Nu, în mod absolut nu, spune Pavel. Well, see, we're not to sin because that's not who we are. Noi nu păcătuim pentru că nu asta este cine suntem. And we're now not to sin because, well, we are no longer under its enslavement. Și nu trebuie să păcătuim pentru că nu ne mai aflăm sub dominația Chains păcatului. of sin have been broken. Lanțurile robiei au fost rupte. Live like that's true. Trăiește în lumina acestui adevăr. Trăiește ca și când lucrurile acestea sunt adevărate. I love verse 17. Iubesc versetul 17. I hope that as we get to know each other better, maybe in the future years, that we can say this together. Verse Sper 17. ca în timp ce vom ajunge să ne cunoaștem tot mai bine de-a lungul anilor, să putem să spunem cu încredere împreună versetul ăsta. Thanks be to God Mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu. that the Christians here at Deo Gloria, Că creștinii de aici, de la Deo Gloria, though you were once the slaves of sin, deși ați fost odată sclavi ai păcatului, you have a from the heart obedience aveți o ascultare care vine din inimă to what you've been taught de lucrurile pe care le-ați primit ca învățătură, and which you have thoroughly embraced by faith. căruia v-ați încredințat prin credință. And now Și that you acum, have been set free from sin, fiind eliberați de păcat, you have become the slaves of righteousness. ați devenit sclavi ai dreptății. What greater goal could we have, right? Ce alt scop mai măresc de ăsta am putea avea? That we might live in the freedom that God has given Să us, trăim în libertatea pe care Dumnezeu ne oferă and that freedom then there is a voluntary yielding of ourselves to righteousness, și în această libertate este o dare voluntară a ascultării față de dreptate. so that we become the slave of righteousness. Până într-acolo încât devenim sclavi ai Paul dreptății. says that if you keep yielding yourself to the old person you were, Pavel spune că dacă tu te dai pe tine însuți vechiului fel de to a the fi, old realm that you were in, a vechiului domeniu în care te găseai, even as a believer, that realm can more and more enslave you. chiar și ca și credincios, acel domeniu poate tot mai și tot mai mult să te facă sclav al păcatului. Again, from counseling. Din nou, vorbind din perspectiva asta de consilier, We have this word, modern word, we call addiction. avem acest cuvânt modern numit dependență, adicție. People are addicted to drugs and alcohol and so on. Oamenii sunt dependenți de alcool, droguri și alte comportamente. It's unfortunate that we as Christians often talk in the same language, E trist că și noi de multe ori ca și creștini vorbim cu exact același limbaj. because then it puts us a step away from the language of the Bible. Pentru că asta ne duce la un pas distanță de limbajul pe care Scriptura A însă îl person who's folosește. addicted to drugs or addicted to sex or addicted to stealing O persoană care este dependentă de droguri sau de sex sau de furt, in Bible language is enslaved. în limbajul biblic este sclav. They are enchained. Sunt în lanțuri, înlănțuit. And so I don't have psychological solutions to addictive powers. Deci nu am rezolvări psihologice pentru problema asta, I have biblical solutions to being enslaved to sin. ci am soluții biblice cu privire la ce înseamnă să fii sclav al Now, păcatului. the problem with these slaveries is that they are not only an issue of the soul, Problema cu acest tip de sclavii este că nu țin doar de sufletul nostru, but they become an enslavement of the body. ci progresează până ajung o sclavie a trupului. And so when we come to this work of the cross, there's two aspects. Așa că atunci când ne uităm din nou la lucrarea aceasta a crucii, sunt două aspecte. So that the truths can free the soul from the enslavement, Așa, în așa fel încât adevărurile pot elibera sufletul de
sclavie and more the not yield but yield breaks the physical part of the enslavement. și cu cât practici mai mult să nu te dai pe tine păcatului, ci să te dai dreptății, se rupe și sclavia trupească. To the church at Corinth, Paul says, and such were some of you. Bisericii din Corint, Pavel le zice, și așa erați unii dintre voi. Such were, past Așa tense. erați unii dintre Some of voi you. în trecut. And look at the list. Și uitați-vă la listă. Most of them are enslaving, or in modern words, addictive Addictions. sins. Dacă ne uităm la lista respectivă, ce sunt? Sunt exact păcatele astea care robesc, pe care noi astăzi le numim adicții. Most Christians that I Majoritatea know, creștinilor pe care eu îi cunosc, including the one I know in the mirror, inclusiv pe cel care îl văd des în oglindă, have something you keep going back to, you keep struggling with. au ceva cu care continuă să se lupte. Tot timpul se întorc înapoi la păcatul ăsta, la problema asta. Why is that? De ce facem asta? It may well be that God is working to keep us humble, Se poate ca Dumnezeu să folosească asta ca să te și smerească, to keep us dependent on Him, ca să fim dependenți de El and to remind us over and over again not to become content with where we are. și să ne aducă din nou și din nou aminte să nu fim mulțumiți sau să nu ne plafonăm cu acolo unde ne găsim acum, cu nivelul nostru. And so the spiritual realities work themselves out in practice. Așa că realitățile astea spirituale mari, ele se lucrează pe sine sau se manifestă în exterior, în practică, Basically, by who do you yield to? practic prin cui te dai. Am I going to yield to temptation? Mă voi da ispitei și Am I going to tentației? present the members of my body to sin for its use? O să-mi dau mădularele mele păcatului ca el să le folosească? Or will I, Ori eu, voi, because of the death and resurrection of Jesus, din cauza morții și învierii lui Iisus Hristos, because of the gospel, din cauza Evangheliei, will I live a resurrection life? voi duce o viață plină de învierea I lui will Hristos. present the members of my body to Christ, Voi da mădularele mele sau trupul meu lui Hristos and more and more and more and more, my life will look like His righteousness. și viața mea se va asemăna tot mai și tot mai și tot mai mult cu dreptatea lui. Now, some of Romans 6 is difficult, I understand. Unele bucăți din Roman 6 sunt într-adevăr dificile. Înțeleg, recunosc lucrul acesta. And so, right at the end, there is just a word of warning. Așa că la final avem un avertisment. There are consequences if you know this truth but reject it. Sunt consecințe grave dacă cunoști și înțelegi aceste adevăruri și le respingi. Because the wages of living in this world Pentru că is death. plata trăirii în acest domeniu al păcatului e moartea. What's Paul talking about? Despre ce vorbește Pavel aici? It is likely that Paul is talking about the chastening of the Lord. De ce este? Yes. Remember, he said in Corinth, to the Corinthian church, that some of them, because of their abuses at the In Lord's Corinthians table, 11, were sick and even died. Yeah. Yes, I understand. La ce se poate referi asta? E posibil la disciplinarea pe care Domnul o face, cum în Corinteni 11 le zice, pentru că luau cina într-un chip nevrednic, au fost bolnavi și unii dintre ei chiar au fost omorâți. So you can't go back and live in this realm without consequence. Nu poți să te întorci înapoi și să trăiești în domeniul ăsta al păcatului fără consecințe. But living in this realm is an absolute free gift. Dar trăirea în domeniul ăstălalt este un dar, un cadou absolut gratuit. What is the free gift? Care este darul gratuit din text? Everlasting life. Everlasting life. Viață veșnică. Does eternal Dar life fără start de when you plată. die? Începe viața veșnică atunci când mori? No. John tells us that the one who believes has, present tense, eternal life. Ioan ne spune că cel care crede are acum în prezent It is viața veșnică. already your present possession. Este deja posesiunea ta acum, actuală. So there's a already, but a not yet. Deci, este partea asta de acum, dar încă nu complet, plenar. I'm in this realm, Sunt în domeniul ăsta,
but I'm still in this world. dar sunt încă în lumea asta, There will come a day dar va veni o zi I'll no longer be in this world. în care nu voi mai fi în lumea asta, This realm will be everything. în care domeniul acesta va fi tot ceea The ce new heavens există. and the new earth, the new creation is full and complete. Când creația nouă va fi plenară și completă. And what dwells in the new creation? Și ce anume locuiește în această lume nouă? Dreptatea. Righteousness. Righteousness. Yeah. I thought I said it it was in weird. Romanian. It's righteousness. Este dreptatea. The mark of life eternal is righteousness. Dovada sau, să zic așa, emblema vieții veșnice este dreptatea. Let me wrap this up. Lăsați-mă să închei. All of us by nature are enslaved to sin. Toți, prin natura noastră, suntem sclavi ai We păcatului. don't rule sin, sin rules us. Nu noi conducem păcatul, ci păcatul ne conduce pe noi. But God is the decisive deliverer from sin. Dar Dumnezeu este eliberatorul decisiv de păcat. Without this deliverance from sin Și fără această eliberare de păcat and the resulting new direction of righteousness, și hotărârea de a merge în această nouă direcție a dreptății, we do not have, nor will we inherit life eternal. dacă nu avem acest lucru, nu vom moșteni viața veșnică. Nu avem și nici nu vom moșteni viața veșnică. So what have we been learning? Deci, ce am învățat până acum? We have union with Christ. Suntem uniți cu Hristos. We may not live as though sin does not matter. Nu putem trăi ca și când păcatul nu contează. We may not live as though sin has control of us. Nu putem trăi ca și când păcatul ne controlează. We have been delivered from the old, Am fost eliberați de and we have been vechiul empowered for the new. și am fost împuterniciți pentru nou. We have been delivered from the condemnation of the law Am fost eliberați de condamnarea legii to the freedom and the power of grace. pentru libertatea harului. Power, yes. We must not let sin master us Nu putem lăsa păcatul să ne controleze, because sin does not master us. pentru că nu mai este stăpânul nostru. We must obey the truth from the heart. Trebuie să ascultăm adevărul din inimă, Having been freed from sin pentru că am fost eliberați de and having păcat become God's slaves. și am devenit sclavii sau robii lui Dumnezeu. May God make this so. Așa să ne ajute Dumnezeu. May that which is true Fie ca ceea ce este adevărat by grace prin har be true of you. să fie adevărat. în Amen. tine. Amin. Amen.